Bună seara! Hai să ne mai strângem un pic. Este foarte important ce am să vă spun. Eu nu mai fac față la telefoane și la mesaje. Primesc haideți să vă spun, suntem din ce în ce mai mulți. Bună seara tuturor! Sunt atât de multe lucruri pe care trebuie să vi le spun că nici nu știu cu ce să încep. Să încep cu un mesaj pe care l-am primit astăzi din partea unei eleve de clasa 12-a și vreau să... Deci în momentul ăsta sună telefoanele în continuu la mine. Hai să vă citesc mesajul acestei eleve, unul din miile de mesaje primite de la copii. Pentru că și în clasa 12-a tot copil ești. Bună seara! Sunt elevă în clasa 12-a și vreau să vă zic că îmi fac mari griji despre ce va urma la anul când voi intra la facultate. Aud multe lume că spune că dacă nu ești vaccinat, nu poți merge la facultate. Credeți-mă că pe mine m-a ajuns tot acest circ. Mă simt deprimată când văd că nu mai pot ieși când vreau afară, că nu mai pot sta la o terasă, fie într-un loc în care să mă pot relaxa, dar mai ales să știu că vreau să învăț și că nu pot studia și eu în condiții normale. Astă seară m-am simțit tare apăsată, chiar îmi doream să ies la aer, să mă plimb, dar ce să vezi, în curând se face ora la care trebuie să fiu în casă, că altfel îmi iau amenda. V-am scris dumneavoastră pentru că sunteți singura mea speranță. Știu că este o povară și pentru dumneavoastră că toată lumea vă scrie și vă vede ca pe o salvare, dar vă rog nu vă dați bătută. Eu cred în dumneavoastră și în puterea dumneavoastră. Puteți reuși și chiar vă rog să faceți tot ce puteți. Noi vă suntem alături. V-am scris pentru că uneori mie pur și simplu îmi vine să mă dau bătută și să mă las pradă jocului lor. Sincer îmi e greu și mi-e dor de cum era înainte. Liberi. Și am răspuns, te iubesc copil frumos, îți mulțumesc pentru încurajare și eu am nevoie de voi. Răspunsul ei este și eu vă iubesc, în aceste momente chiar mi-au dat lacrimile și îi mulțumesc lui Dumnezeu că avem un astfel de om ca dumneavoastră în popor. Asta ca să nu se spună că mint. Mă și mir că suntem 7500 aproape pe acest live. Mă și mir că mai merge acest cont să pot să fac live-uri. Cred că ați văzut că de peste 8 zile nu mai apar la niciun post de televiziune, pentru că domnul Raed Arafat a interzis apariția mea la orice post de televiziune. CNA-ul a anunțat proprietarii de televiziuni, patronii, că orice emisiune mă va avea ca invitat va avea de plătit maximum de amendă. Cam atât despre libertatea de exprimare din Constituția României. Dacă cineva mai avea vreo îndoială că ne aflăm în dictatură, în autoritarism, în totalitarism, în stalinism, în fascism, cred că l-ați auzit ieri pe domnul Raed Arafat ce a spus, că din acest moment microfonul va fi luat tuturor celor care militează împotriva vaccinării. Nu vi s-a părut ciudat ca în momentul în care
Eu nu am mai putut să apar la televizor și să îmi exprim un punct de vedere. Dreptul la replică. Ei imediat au dat știrea că Șoșoacă s-ar fi vaccinat? Nu vi se pare că într-o democrație, atunci când apare o astfel de știre, un jurnalist adevărat are obligația să sune persoana respectivă și să-i dea dreptul de a se apăra? Nu vi s-a părut ciudat toată campania aceea? Am să vă rog să distribuiți acest live peste tot. Înregistrați-l pentru că deja îmi dispar foarte multe live-uri. Spuneți-le celor din jurul vostru: Șoșoacă nu s-a vaccinat anticovid. Nu m-am vaccinat, nu mă vaccinez, nu mă voi vaccina anticovid. Și dacă voi, cei 70% ați rezistat până acum, nu vă vaccinați. Arafat acum închide microfonul. Dictatorule, ce ești, Führer nenorocit ce ai ajuns. Nenorocitul ăsta a reușit să-și adune cei 90.000 de militari. Acel proiect este depus sub altă formă în Parlament. Acel proiect se dorește a fi votat. Unde este armata României? Unde sunteți voi, jandarmii, cei care trebuie să ne apărați pe noi, poporul? Unde sunteți voi, polițiștii? De săptămâna viitoare voi face publice unele dintre cele mai cumplite lucruri pe care eu le-am trăit în aceste 8 zile. Am fost martora uciderii oamenilor în anticovid sub privirile mele. Arafat, închide microfonul dacă vrei ca voi să mai supraviețuiți. Pentru că în acest moment eu sunt martora uciderii oamenilor în anticovid. Și de mâine începe jihadul împotriva voastră. Și nu am fost numai eu. Au fost și alți martori. Și am dovezi. Singura televiziune care mai are curajul să mă invite este News România. Toți acești imbecili, manipulați, care îmi spun mie că pe vremea lui Ceaușescu aș fi fost împușcată. Păi voi, imbecililor, spuneți ceea ce vă spun eu, că este exact același regim ca pe vremea lui Ceaușescu. Da, și fost împușcată, pentru că toți oamenii care au spus adevărul pe vremea lui Ceaușescu au fost închiși și împușcați. Da, voi în prostia și manipularea voastră recunoașteți absolut tot ceea ce spun eu. E unul aici, nici nu știu cum să-l fac când spune dacă eram pe vremea lui Ceaușescu aș fi fost împușcată. Da, cert este că și acum s-a dat comandă să fiu împușcată într-un fel. Arafat, ai curaj să ieși să vorbești cu mine față în față și să răspunzi. De ce ai dat ordin ca eu să nu mai apar la televizor? De ce ai dat ordin să fiu eliminată sub orice mod? Hai, Arafat, ți-am spus că nu o să mă îngenunchez niciodată. Și dacă voi muri demnă și cu adevărul spus. Deja a ajuns un război cumplit în care autoritățile mint și ucid. Din acest moment declanșăm rezistența națională. Din acest moment toate cazurile cu crimele din spitale vor fi date publicității. Din acest moment toate cazurile vaccinaților care au murit imediat după vaccin vor fi date publicității. Din acest moment toate cazurile cu vaccinații care au murit la ceva timp după ce s-au vaccinat vor fi date publicității. Din acest moment dosare penale vor fi date astfel încât procurorii să-și facă treaba. Nu vă lăsați
Cu cât mai mult își doresc să ne închidă gura, cu atât mai mult demonstrează faptul că totul este o minciună. Vă rog să mă ascultați cu atenție. Am avut o vară întreagă în care nimeni nu a făcut nimic. Ne-au lăsat să ne ducem la mare, ne-au lăsat să ne ducem la munte, s-a umblat fără botniță. În septembrie, la o rată de infectare de 4 la 1000 în București, când orice manifestație a fost interzisă, PNL-ul a făcut unul dintre cele mai grotești congrese, sfidând pandemia. Domnule Iohannis, ai fost precaut sau prost? Mesajul cu masca jos al lui Iohannis a fost edificator. Domnul Iohannis a fost prevăzător. De ce? Pentru că botnița distruge căile respiratorii, produce infectări, produce probleme de ordin medical. Suntem peste 15.000 de oameni, chemați-i pe toți să asculte ce vă spun. Așa ceva nu o să mai auziți la televizor. Televiziunile sunt plătite din bani publici de către guvern să vă mintă, să vă arate apocalipsa. De ce Congresul PNL a putut avea loc cu peste 5.000 de oameni? V-am întrebat să vă explicați de ce politicienii nu se îmbolnăvesc și nu mor. O să-mi spuneți că sunt vaccinați. Eronat. În Parlament, peste 50% dintre parlamentari nu sunt vaccinați. Nu poartă mască. Stăm unii lângă alții. Stăm în birouri unii lângă alții, vaccinați cu nevaccinați. Îmbodnițați cu neîmbodnițați. De ce parlamentarii nu se îmbolnăvesc de COVID, formă gravă și nu mor și nu sunt intubați? Puneți-vă întrebări că-i dreptul vostru. Și deodată vine toamna. După Congresul PNL se declanșează jihadul împotriva poporului român. Și dintr-o dată televiziunile nu mai permit să se audă și altă opinie. Audiatur et altera pars, unul dintre cele mai importante principii din dreptul roman, prin care, într-o democrație, când vrei să ai o justiție dreaptă, ești obligat să asculți și cealaltă parte, indiferent că are alte opinii. Inclusiv medicii în lumea medicală sunt obligați să vorbească între ei, să existe dezbateri, să existe combativitate. Altfel știința nu poate evolua. Suntem 16.000 pe live. Chemați-i pe toți. Chemați-i pentru că ce vă spun acum nu o să auziți la televizor. Am spus Mia Boșcor, nu m-am vaccinat. Sunteți nebuni la cap? Nu era normal ca omul, principala voce, atât din civic cât și din Parlament, care a luptat și a militat încă din martie 2020 și a militat împotriva tuturor restricțiilor, a vaccinării forțate, a lipsei, a faptului că nu se menționează nimic de efectele adverse. Nu era normal să mă discrediteze? Voi ați văzut porcăriile alea de pagini făcute de ei? Contul acela ai făcut pe 8 octombrie. Cine să-și facă pe 8 octombrie și eu să spun că dosarul meu medical ar fi fost făcut public? Dosarul meu medical este la medicul meu de familie. Nu există așa ceva. Nimeni n-a pus mâna pe niciun dosar medical, nu că am ceva de ascuns. Păi, proștilor, cei care încercați să denigrați, comorbiditățile mele interzic orice tip de vaccinare. Tocmai de aceea m-am interesat
să văd ce cu această vaccinare. Pentru că dacă pe mine mă afectează și acest vaccin aduce atâtea prejudicii, dar foarte mulți bani Big Pharma, oare ce ar produce oamenilor? Voi trebuie să înțelegeți că trebuie să citiți, să vă interesați în momentul în care au început campania de denigrare împotriva mea, astfel încât să vă convingă că eu v-aș fi trădat, că eu m-aș fi vaccinat și voi trebuie să faceți la fel. Nu! Nu m-am vaccinat, nu mă vaccinez, nu mă voi vaccina. Și dacă voi ați rezistat până acum, nu vă vaccinați. Și mai ales, nu vă vaccinați copiii, ați auzit ce v-a spus doctorul, pediatru, cu expertiză în vaccinologie, Damian Baciu. Un om care a învățat în străinătate, care a spus clar că toată această acțiune de vaccinare a copiilor înseamnă crimă. Copiii sunt afectați. Copiii sunt efectiv puși ca și cobai. Nu vă vaccinați. De ce nu se vaccinează toți politicienii? De ce cei care s-au vaccinat n-au niciun efect advers, în timp ce voi, cei care v-ați vaccinat, că așa ați vrut, treaba voastră, că ați fost obligați la servici? Îmi pare sincer rău că ați cedat. Vă înțeleg. Sau cei care a fost frică. Toți ați simțit un efect advers. Politicienii niciunul. Nu pentru că ar fi nesimțiți. Sunt. Cei mai mulți dintre ei. Ci pentru că vaccinul lor e apă chioară. Și n-am spus-o numai eu. Nenumărați medici au spus că politicienii s-au vaccinat cu apă chioară. Domnul președinte Iohannis, faceți-vă analizele de sânge și demonstrați că în sângele dumneavoastră este vaccin. Așa poate vom înțelege și noi. Cum dumneavoastră n-ați avut niciun efect advers? Iar românii pe care îi trimiteți ca pe miei la abator suportă consecințe grave ale vaccinării. Uitați-vă cum au început cu masca. Purtați un pic masca că vom renunța la ea. Nu s-a renunțat la ea, au instituit-o obligatoriu. Apoi au venit interdicțiile. Stați în casă, că după aceea nu o să stați. Și s-a stat în casă. Ne-au închis noaptea. Ne-au închis drumurile. Au carantinat oameni. Singura țară din lume care și-a internat asimptomaticii și voi îi mai credeți? Și-a trecut vara. Și anunțau că vine valul 4. Suntem 18.000. Dați-l cât mai departe, distribuiți pe toate grupurile. Pentru că la televizor nu vă vor lăsa să vorbiți pe mine, nu mă mai lasă, nu mai am voie. Arafat a comandat că eu să nu mai ajung la nicio televiziune. Toată vara, spitalele din România nu au fost ajutate cu nimic. Nu vorbim numai de COVID. Noi nu avem numai COVID în țară. A ieșit președinta CNAS-ului și a spus: anul acesta, de când avem pandemia, un an și, 88% din oamenii bolnavi de cancer au murit pentru că n-au avut acces la tratament. 88% din oamenii bolnavi de cancer au murit. Crime împotriva umanității. Și voi stați să-i credeți? Este un stat ucigaș și nu e singurul. Sunt crime împotriva umanității. Este vorba de crimă. Sunt omorâți în spitale. Eu am văzut cum se omoară oamenii la ATI. Eu sunt martor într-un dosar penal. Eu. Voi da publicității inclusiv pozele cu mine în acel costum. Pentru că există o doamnă director de spital care a vrut să-mi facă poze
ca să dea mai departe că și-a îndeplinit obligația. Credeți că mă infectați? N-aveți cum. Eu folosesc antivirale, Ellen Oil. Este adevărat, stimată doamnă director, că ați avut ordin să mă îmbolnăviți la anticovid și nu ați reușit. De mâine totul iese la iveală. Și știți de ce? Pentru că mi-ați omorât prietenul. Ați putut să-l salvați, cum a trebuia să-i salvați pe toți ceilalți din anticovid și ați refuzat să le salvați viața. Acești bolnavi sunt ținuți în containere. Ușile de la containere sunt ca niște vagoane. 8 pacienți, 9 paturi. Pe al 9-lea pat ținută aparatură medicală. În celelalte 8 paturi, în celelalte 8 paturi, pacienți. Eu am sinuzită cronică. Instantaneu, cu tot costumul ăla, m-a apucat durerea de cap. Curent. Curentul simt imediat. M-am uitat în dreapta, mi s-a părut inacceptabil să văd, după ce m-am îmbrăcat în costumul acela, de ce nu intru printr-un de-ăsta loc în care să fiu dezinfectată, pentru că am crezut că de acolo, din sala în care mă îmbrac, voi ajunge direct în salonul de anticovid, nu? Acolo oamenii au probleme respiratorii, acolo trebuie să-i ferești de infecții nozocomiale, de bacterii, de alți microbi pe care noi îi aducem de afară. Nu. M-am îmbrăcat și așa îmbrăcată, cu 2 rânduri de mănuși, cu vizieră, cu o mască specială ca să pot să respir, pentru că nu pot respira cu mască și cu aia mă sufocam. Îmi doream să pot să ies odată, că nu mai puteam să respir. Am fost dusă către vagonul roșu al morții. Am rămas siderată să trec printr-un culoar întreg, de o parte și de alta saloane, cu ușile deschise, cu ferestrele deschise, oamenii stând în curent. Și zic, da, pe unde trec eu? Probabil că o să merg din nou să trec pe undeva, pe unde n-or dezinfecta cu vreo soluție. Prin tunelurile dezinfectante. Nu. Am mers. Am ieșit din spital. Am ieșit în curte. Noi, în costumele acelea. În curte șantier. Am intrat, am călcat în var. Și deodată în fața mea, vagonul cu anticovid. Ușa deschisă. Zic, cum să ai ușă deschisă la anticovid? Nu trebuie să fie un mediu septic? Că doar ești la spital. Urc scările și intru. Un frig inimaginabil. Cu tot costumul ăla am înghețat instantaneu și deodată am simțit curent. Când mă uit în dreapta, cealaltă ușă din capătul containerului o văd deschisă. Un curent inimaginabil. Mă uit la oameni. Oamenii toți intubați. Goi! Doar cu pampers pe ei, acoperiți cu un cearșaf și curent. Erau 12 grade afară, 12 grade în container. Fiecare lângă el avea un dispozitiv, un aparat cu foarte multe seringi din acelea mari în care băgai alte seringi și aparatul trăgea serul din ele. Oamenii păreau morți. Erau cadavre. Erau cadavre pentru care respirau aparatura. N-am înțeles ce se întâmplă.
Am stat jumătate de oră, am vorbit cu 3 medici. Să mă dumiresc. Sunt înregistrări, doamnă director. Că doar nu-ți închipuiei că nu înregistrez. Mai mult decât atât, toți doar acoperiți cu cearșaf. A trebuit să mă dumiresc un pic pentru că am rămas șocată. Am fost de nenumărate ori la ATI cu mama mea. Am fost cu nenumărați medici pe care i-am apărat în fața Colegiului Medicilor. Am fost în nenumărate cazuri. Așa ceva n-am văzut niciodată. Acolo sunt crime. Crime produse cu premeditare. Oamenii sunt omorâți și știu foarte bine ce spun. Și deodată bagă seringi în seringile acelea mari și întreb, dar ce băgați acolo? Propofol. Cum propofol? Propofol. Păi voi de ce faceți? Îi omorâți cu atâta propofol? Dați search pe Google și verificați ce înseamnă propofol. Îi omoară. N-au nicio șansă. Ulterior, mai bagă în ei Esmeron. Le-a anulat orice posibilitate de a mai respira singuri. Din acel moment, respirația lor este preluată de aparatură. Și din acel moment, nici unul nu se mai întoarce în viață înapoi. Într-un final, mă dezmeticez și spun, dar de ce aveți aceste uși deschise? E curent? Oamenii ăștia toți au pneumonie? Da. Dar sunt pe tratament. Ce tratament? Cum puteți să țineți ușile deschise? Doamna senator, ținem ușile deschise pentru că poate să explodeze oxigenul. Poftim? Dar detector de oxigen nu aveți? Ba da. Și atunci pentru ce țineți ușile deschise? Oamenii aceia mor efectiv. Oamenii aceia mor. Mor de frig. Cum să ții pneumonie la frig de 12 grade? Și deodată mă duc la fiecare pacient și încep să pun mâna pe ei. Boc, năsloi, erau morți. Morți ținuți pe aparate. Le țin minte chipurile. De 8 zile nu pot dormi. De 8 zile văd chipurile unor oameni omorâți cu sânge rece. Și medicii știu. Și medicii știu ce fac. Cum puteți să omorâți oameni? Cum puteți să omorâți oameni? Vreți să-mi faceți plângeri penale? Făceți-mi! Dar tot va trebui să demonstrați de ce îi omorâți cu sânge rece. Cum este posibil să omorâți atâția oameni? Și bineînțeles că am ridicat vocea la ele. Imediat mie să-mi închideți ușile, vreau aici căldură. La pneumonie au nevoie de căldură. De ce nu sunt 25 de grade în acest loc? Imediat, doamnă că explodăm, să explodați. Vreau, închideți imediat ușile. De ce nu-i țineți în saloane pe acești oameni? Aveți saloane. Sunt paturi goale în saloane văzute de mine. Cum să mințiți că nu aveți loc? S-a închis una dintre uși, cealaltă a fost lăsată. Zic, dați imediat drumul la căldură. Când mă uit, toți cu cearșaf. Dom'le, zic, nu vă e rușine? Toți la picioare aveau pătură. Nu vă e rușine? Ce fel de oameni sunteți să nu puneți o pătură pe un om bolnav de pneumonie? Puneți imediat pături. Am luat eu primele pături, eu i-am învelit. Eu i-am învelit pe oamenii ăia. Pentru câteva zile acei oameni, datorită mie, au avut 25 de grade căldură. Le-am prelungit viața cu 8 zile. După 8 zile, i-au omorât. Și mi-au omorât și prietenul. Și pentru asta n-am să vă iert niciodată. Pentru toți morții
Și a existat acolo o doctoriță foarte obraznică, o tânără, 30 și ceva de ani, care vorbea cu o nonșalanță și o lipsă de sensibilitate pe care n-am văzut-o niciodată. I-am și spus: Doamne, mama mea e medic. Niciodată mama mea n-a vorbit așa cu un aparținător. Lângă mine era soția acestui prieten. Tremura. Nu vă spun că la telefon i-au dat informații că a murit, că e viu, că e în salon, că e la ATI, că e bolnav, că nu-i bolnav, că poate vorbi, că nu poate vorbi. Înainte cu 8 ore de a fi intubat, eu personal am vorbit cu el. Era terifiat. Era disperat. Îl speriaseră într-un hal fără de hal. Și să vă mai spun una. Am copia dosarului lui întreg. Omul a refuzat internarea la ATI. Omul a refuzat să fie intubat. L-au internat cu forța și l-au intubat cu forța. Și atunci, ce legi respectați voi? Dacă omul nu vrea să stea în spital, cine sunteți voi să-l țineți? Aveți obligația să-l externați imediat? Să-i dați tratament și să-l trimiteți acasă. Este strict alegerea lui dacă vrea să moară sau nu. Îl carantinați acasă și la revedere, drum bun. Nu aveți dreptul să țineți oamenii internați împotriva voinței lor. Și acest om era unul mare. Avea 100 și ceva de kilograme, înalt de 2 metri aproape. Omul ăsta era o forță și l-a săcut o legumă. Timp de 9 zile l-au ținut în spital cu pneumonie, fără să-i dea niciun antibiotic. De când pneumonia se tratează cu paracetamol? Criminalilor care sunteți! Ce protocoale aplicați voi? De când Arafat este comandantul suprem al medicilor? De când voi ascultați de protocoale? De când voi nu mai decideți cu privire la tratamentele pe care trebuie să le dați oamenilor? Voi, medicii, sunteți cei care evaluați situația și sunteți obligați să le dați tratamente oamenilor. Când m-au văzut acolo și am început să le-am și spus, este posibil să vină un senator să vă oblige să închideți ușile și să puneți pături pe oameni ca să nu moară de frig. Că de când pneumonia este tratată la 12 grade Celsius, poți tu să bagi în el 500 de antibiotice, poți să-i dai ce tratament vrei. Dacă tu ții un bolnav de pneumonie în frig, s-a terminat cu el. Nu are nicio șansă să scape. Nicio șansă. Nu le permiteți să vă bage oamenii în ATI. Nu le permiteți să-i intubeze. Îi luați cu picioarele înainte. Toți v-au murit așa. Toți. În acest moment contul meu este atacat. Atenție. Scad imediat numărul. Nu le convine ceea ce spun. Înregistrați acest video și dați-l cât mai departe. Trebuie să afle cât mai multă lume ce se întâmplă la ATI-COVID. De mâine, numai la News România și pe Facebook-ul meu, pe Luis Lazarus, veți putea să vedeți adevăratele fapte din spitale. Sunt crime împotriva umanității. Și ce au făcut nemernicii? Toată vara... Da, apropo de prietenul meu, deci le fac observație și îmi spun, stați liniștită, doamna senator, că le dăm acum 3 antibiotice. Cum adică într-un om care nu mai poate nici să respire, care este aproape mort, îl țineți doar pe propofol și esmeron, voi băgați dintr-o dată 3 antibiotice, deși timp de 9 zile nu i-ați dat niciun antibiotic. L-ați ținut în spital, deși el vroia să iasă. Oameni buni, nu mai țineți ascunse aceste cazuri, dați-le publicității. Din acest moment, echipa mea, cu mine
și cu soțul meu ne vom plimba prin țară și vom ajunge la voi toți cei care aveți aceste cazuri și le vom da publicității. Vă rog frumos, toți cei care sunteți vaccinați și ați suferit efecte adverse și care aveți rude care au murit după vaccin, vă rog, trimiteți-mi imediat probele, trimiteți-mi mesaje. Vă rog frumos, din acest moment începe rezistența. Dacă ați rezistat până acum să nu vă vaccinați, nu vă vaccinați de acum încolo. M-au nebunit cu telefoanele să mă oblige efectiv și acest caz. Probabil că acest om ar fi supraviețuit dacă eu începeam să militez pentru vaccinare. Mi s-a spus foarte clar că ce am făcut eu sunt de vină pentru cei 70% nevaccinați. Apropo, domnilor Arafat și toți restul, cei 30% nu sunt toți vaccinați. Peste jumătate din ei sunt vaccinați la chiuvetă. Da? Sunt încă medici normali la cap care nu introduc acel ser criminal în oameni. Aici discutăm despre omor. Aici discutăm despre uciderea în masă a oamenilor. Aici discutăm despre experimente. Ne-ați făcut vinovați pe mine și pe Angelo Giorgiani. Haideți să vă spun ce a început. Angelo Giorgiani are dosar penal. Joi va fi judecat pentru faptul că luptă împotriva lipsa consimțământului informal la vaccinare. Cel mai mare magistrat din Italia, cel care a pus mafia calabreză pe genunchi și care i-a băgat în închisoare pe cei mai mari mafioți din Italia, riscă să fie condamnat la închisoare pentru faptul că a militat pentru drepturile și libertățile cetățenești. În acest moment, noi, cei din Organizația Mondială pentru Viață, suntem atacați. Suntem atacați pe toate fronturile. De ce? Pentru că am scos Columbia în stradă, pentru că am scos Italia în stradă. Eu, în acest moment, sunt prezentată pe multe canale de știri din Italia ca fiind o persoană de extremă dreapta care militează împotriva vaccinării. Și mi-au mai pus în gură că, vezi, Doamne, am militat împotriva avortului. Niciodată n-am avut vreun discurs cu privire la aceste probleme. Singurele mele discursuri sunt împotriva restricțiilor din pandemie și împotriva vaccinării obligatorii. Da? Dar pentru că acum, în condiționat salvarea prietenilor mei din spital, de campanie pro-vaccinare, de-a naibii vă spun, nu vă vaccinați! Înseamnă că nu vreți decât bani, nemernicilor. Sunteți niște criminali și deja, Arafat, ai luat o razna. Mergi prea departe. Este inacceptabil ca tu să institui teroarea în țara asta. Vă spun ce se întâmplă în spitalele COVID și în toate locurile în care sunt bolnavi COVID. Am fost anunțată. Galați, Brașov. Oamenii sunt duși în curte. Nu sunt introduși la celelalte specializări. De ce? Pentru că medicii de acolo nu vor să le ofere spațiu celor de la COVID. Oamenii mai răcesc, suntem în sezonul gripal. Aduceți-vă aminte că până acum am avut gripe în acest sezon, răceli. Problema este că acum au cășunat pe copii și omoară copiii la anticovid. Nenumărați părinți îmi spun că nu sunt lăsați să stea alături de copiii lor. Nu vă lăsați copiii singuri în spital. Nu acceptați să vă fie intubați copiii. Nu acceptați să vă fie internați la copiii. Nici măcar dacă stați alături de ei, odată intubați s-a terminat. Pentru ce? De când pneumonia se tratează cu intubare? Unde sunteți voi, medici pneumologi? V-ați bătut joc de Flavia Groșan, director al Spitalului de Pneumologie din Arad? 20 de ani de zile. Păi ei dați lecții? Ei dați lecții când femeia asta are un tratament cu niște medicamente care nu atacă sistemul imunitar? Pentru ce dați pacienților medicamente care sunt atât de dure cu organismul? Pentru ce îi băgați propofol și esmeron, care distrug efectiv sănătatea omului și anulează capacitatea omului de a respira cu proprii lui plămâni? Pentru ce
Înlocuiți plămânii cu aparatele. De ce sunt arși plămânii? De ce aveți radiografii sau TC-uri cu plămâni distruși? Pentru că voi îi distrugeți. Pentru că voi puneți oxigen. Pentru că voi le dați oxigen pur. Oxigenul pur, intrați pe internet și căutați. Arde plămânii. Voi trebuie să dați oxigen foarte puțin, cu o intensitate foarte mică. Când să-i lăsați toată noaptea, spuneau medicii pneumologi că trebuie variații de oxigen și nu oxigen pur. Trebuie să existe asistente care să ridice când la nivelul 2, când la nivelul 4, când la nivelul 3, când la nivelul 1. Există niște tratamente care se aplică cu oxigenarea, n-ai voie să-i lași în continuu cum faceți voi, pentru că plămânii iau efectiv ard. De aceea sunt în halul acela. Mai mult decât atât, v-ați întrebat, dragi români, de ce toată Europa are tratamente anti-Covid, iar România nu le are? Voi știți ce s-a întâmplat astăzi, de fapt zile trecute, Casa Națională de Asigurări de Sănătate a anulat contractele pentru oxigen. Spitalele din România nu au oxigen și Casa de Asigurări de Sănătate anulează contractul pentru oxigen? De ce? Păi dacă vrei să omori oamenii, atunci nu le mai dai oxigen, că voi ziceți că vă trebuie oxigen. Și voi anulați contractul prin care voi aveți oxigen de la societatea respectivă în plină pandemie? Domnule Raed Arafat, pentru ce nu avem anticorpi monoclonali? Din vară știai că îți vine valul 4. Aveai obligația, deci merg exact pe ce spuneți voi. Ați spus că știți că vine valul 4. Păi nu trebuia să vă pregătiți? Uniunea Europeană v-a pus la dispoziție fonduri ca să luați bani care vi se dau instantaneu pentru orice aveți nevoie în sistemul de sănătate. Sistemul de sănătate în România este în colaps. Vreți să-i dați afară pe medicii și pe personalul medical care nu se vaccinează, zău? Noi nu mai avem nici măcar jumătate din necesarul de medici și de asistente medicale în sistemul sanitar de care avem nevoie. Voi acum ce faceți cu filmările acelea monstruoase în spitale? Vă spun ce mi s-a spus de la Brașov și de la Galați. Nu sunt făcute aceste locuri de primiri COVID în curte. Oamenii stau claie peste grămadă într-un loc în care ar trebui să existe 10 paturi. Voi puneți 20-30 de paturi. Om lângă om cu masca respectivă, oameni în vârstă. Lângă el unul intră în stop respirator, în stop cardiac. Se face resuscitarea de față cu ceilalți care trăiesc. Oamenii sunt îngroziți și văd pe oamenii cu care au stat de vorbă cu minut înainte cum mor lângă ei. Și în momentul, tu care n-ai voie să faci așa ceva, întotdeauna când trebuie să existe un salon special pentru oamenii care mor. Niciodată oamenii care sunt în viață, oamenii care au șanse și sunt pe tratament, nu trebuie să vadă cum mor cei de lângă ei. De ce? Pentru că spaima. Gândiți-vă că e unul lângă dumneavoastră pe care îl resuscitează și ăla își dă duhul acolo. Păi nu vă înspăimântă, nu vă omoară. Oamenii ceilalți fac efectiv, intră într-o, așa este cum a zis domnul profesor Colceac, psihoză. Sunt terorizați, își văd semenii de lângă ei cum mor. Mor pe capete. De ce? Pentru că așa se vrea. Oamenii aceia mor acolo. Mor, iar ceilalți 30-40 de oameni de lângă ei văd cum mor. Văd moartea cu ochii lângă ei. Și atunci te sperii. Sperietura, panica anulează sistemul imunitar. Citiți că sunteți la un click distanță de orice informație. Nimeni, nici Ministerul Sănătății, nici Raed Arafat, DSU, nimeni nu a comandat medicamente toată vara. Ne-am trezit, apropo, că tot vreți să-l scoateți voi înainte la înaintare pe domnul Emil Boc, președinte al României. Nu ți-e rușine, Boc, după ce în 2011 ai desființat 61 de spitale? Iar voi spuneți acum că nu aveți spitale?
Păi cine le-a desfințat? Nu Boc? Nu dumneata, domnule Boc, ai desfințat spitalele din România? Nu tu și acum vrei să ajungi președintele României? Nu vă este rușine? Nu, doamnă, nu suntem nebuni, stimată doamnă, spunem realitatea, dar ești prea surdă, prea oarbă și prea inconștientă ca să nu înțelegi cum se omoară oamenii lângă tine. Iar tu ești o complice, măcar taci din gură dacă nu înțelegi ce se întâmplă. Deschideți creierul că vei muri și mai proastă decât ceilalți care te-au prostit prin televiziunile dumitale. Bun. N-au comandat medicamente, n-au comandat aparatură, n-au comandat nimic. Și voi vă duceți cam ei la tăiere la spital. De ce nu vă ajută medicii de familie? Dintotdeauna au existat epidemii de gripă. Dar totdeauna ni se spunea nu vă mai duceți la UPU, nu vă mai duceți la urgență la spital pentru că le aglomerați și nu avem loc. Duceți-vă la medicii de familie. Asta auzeam non-stop. Niciodată în plină epidemie sau pandemie nu se face vaccinare, pentru că vaccinarea este un act preventiv, nu este un medicament, nu este un tratament. Vorbiți cu medicii normali la cap care nu vă trădează. Cum vi se pare că medici de genul lui Răzvan Constantinescu, Vasile Stărăstoaie, Vladimir Beliș, niște capacități în domeniile lor, cum au luat atitudine, cum au fost scoase de pe televiziuni, li s-a interzis accesul, au fost sancționați de colegiile medicilor, au fost scoși din funcțiile lor. Răzvan Constantinescu nu mai e nici măcar profesor, deși este un eminent profesor la Iași. Da? De ce oare numai unii medici care cântă în strună guvernului au voie să vorbească? Nu vă puneți întrebări? Nu vă puneți întrebări că trebuie să existe și idei contra? Nu vă puneți întrebări că există și avocați proști și contra acestor restricții? Pentru ce ni se închide nouă gura? Nu vedeți că suntem din ce în ce mai mulți care luăm atitudine la nivel mondial? Nu vedeți că toți medicii la nivel mondial iau atitudine și toți sunt după aceea marginalizați și li se fac dosare penale? Păi asta e democrație. Într-o democrație și mai ales medicina care este un domeniu vast în care fiecare medic trebuie să-și aducă aportul, fiecare trebuie să își expună punctul de vedere, exact ca și în avocatură. Cum este posibil să închizi gura omului când are ceva de spus și fiecare dintre tabere are cercetări științifice care stau la baza celor exprimate de ei? Pentru ce închizi gura altor oameni care au aceleași cercetări făcute în laboratoare, în spitale și care spun altfel decât spui tu? De când Raed Arafat este deținătorul adevărului absolut? De când Raed Arafat a ajuns Dumnezeu pe care nu ai voie să-l contrazici? De când Raed Arafat instituie teroarea și dă comandă presei să nu se mai vorbească absolut deloc pentru că îl deranjează pe el? De ce medicii de familie nu vă dau medicamente? V-ați întrebat de ce nu există medicamente antivirale în farmacii? Nu era normal ca în plin Val 4 să existe antivirale în farmacii? Nu era normal ca toate farmaciile din spitale să fie alimentate cu astfel de medicamente? Nu era normal ca oxigenul să se ia de la fostul Ol Chim Râmnicu Vâlcea, actualmente Chim Complex, care la secția monomer are oxigen și poate să dea acele butelii cu oxigen tuturor spitalelor din țară și în Europa? Da? Ieșiți din bula mainstream. Ieșiți din bula presei care v-a nenorocit. Uitați-vă cum se fac campanii de dezinformare împotriva noastră a tuturor celor care luăm atitudine. Uitați-vă, intrați pe toate site-urile ale Pfizer, ale Moderna, ale AstraZeneca, ale Johnson. Apropo, AstraZeneca, care nu are RNA mesager, de ce a fost scoasă de pe lista vaccinurilor anticovid? Nu era nebunia aia, vaccinați-vă cu AstraZeneca, acum nu mai e bun AstraZeneca, acum ești obligat să faci a 3-a rundă de vaccin cu Pfizer. Păi Pfizer-ul s-a ajuns efectiv la Pfizer.
Dar de ce n-ați luat, mă, și celelalte vaccinuri din lume? Că există nenumărate vaccinuri. De ce oare doamna Ursula von der Leyen este anchetată într-un dosar penal pentru afaceri cu Pfizer? Oare de ce comisarul pe sănătate, Kyriakidis, este anchetată la nivel european pentru cele 4 milioane și jumătate de euro cu care s-a trezit în conturile ei, da? În conturile ei, pentru a milita pentru Pfizer. Oare nu vă întrebați? Da? Să te ierte pe tine Dumnezeu, pentru că din cauza unora ca tine, stimate domn, unii mor, iar voi sunteți complici la moarte. Este inacceptabil. Duceți-vă peste ei în spitale, filmați absolut tot. Duceți-vă peste ei, intrați, aveți dreptul să vă vedeți rudele. Conform protocoalelor aveți dreptul să intrați în fiecare zi să vă vedeți 5 minute rudele. Duceți-vă cu toții la ei acolo. Solicitați, dacă omul nu vrea să stea în spital, duceți-vă și eliberați-vă omul. Au obligația să vă dea tratament acasă, iar omul să revină acasă și să-și ia tratamentul în acasă. Medicii de familie sunt obligați să vă dea rețetă pentru tratament. Medicii de familie, dacă vă refuză, le faceți plângere penală. Când or să aibă, oameni buni, trebuie să începeți să reacționați. În momentul în care veți reacționa toți și le veți faceți plângeri penale, duceți-vă la poliție. Dacă procurorii vor avea 100.000 de dosare penale împotriva acestor lucruri care se petrec și voi știți că se petrec, atunci vor fi obligați să lupte. Și încă ceva, mesaj de la jandari și polițiști. Dacă ați fi 100.000 de oameni în stradă, noi ne vom alătura vouă pentru că nu putem să vă facem față. Pentru că și noi trebuie să știm că sunteți alături de noi. Jandarmii și polițiștii asta așteaptă ca poporul român să reacționeze. Nici ei nu mai pot. Și ei au copii pe care nu vor să-i vaccineze. Nici ei nu vor să se vaccineze. Peste 90% din pompieri sunt nevaccinați. Nu vor. Medicii, 90% din spitalele din România sunt cu medici care nu vor să se vaccineze. Ce face Arafat? Îi dai afară pe toți? Nu vedeți că se instituie teroarea? Lasă-mă că dacă le restrângem drepturile, îi facem, îi obligăm să se vaccineze. Lasă că dacă securitatea, da, nenorociții cu serviciile lor secrete au făcut acea mizerie de campanie împotriva lui Șoșoacă când m-aș fi vaccinat. Eu! Fii atent ce vă spun. Și dacă introduceți pedeapsa capitală, pentru cei care nu știu pedeapsa cu moartea, și mă condamnați la moarte și mă puneți să aleg între a mă vaccina anticovid și a fi împușcată, voi spune, împușcați-mă! Prefer o moarte demnă decât să fiu cobaiul Big Pharma și să am acele efecte adverse nenorocite. Să fiu încă un cobai pentru voi și sclav. Eu voi muri demnă. Demnă până la capăt. Nu m-am vaccinat, nu mă vaccinez și nu mă voi vaccina împotriva COVID-19. Eu nu sunt cobaiul vostru. Încă mai am ochi să citesc, încă mai am urechi să ascult, încă mai am creier să gândesc și gură să vorbesc. Ca să nu văd această mascaradă și această nenorocire pe care o faceți poporului român și nu numai poporului român. Vreți să mă arestați? Arestați-mă! Vreți să mă omorâți? Omorâți-mă! Dar nu mă voi vaccina niciodată! Niciodată împotriva COVID-19! Dar vă spun cât voi fi în viață. Voi lupta să vă devoalez crimele. Pentru că sunteți criminali, iar cei care tăceți sunteți complici la crimă. Știți câte asistente nu mai pot să facă față la ceea ce văd în spitale și cum sunt oamenii omorâți în spitale? Pentru ce nu dați drumul la spitale? Celelalte saloane de la alte specialități sunt goale. Pentru ce
Faceți filmări odată și voi medicii și voi asistentele. Faceți filmări, ați văzut Libertatea, v-a arătat la foișor, saloanele sunt goale, ati gol. Dar voi înghesuiți niște amărâți cu gripă, cu pneumonie în același loc și îi faceți să-și ia unii de la alții boala și nu le dați tratament. Cum e posibil la pneumonie 9 zile să nu dai antibiotic? Și un copil de clasa 1 știe că la pneumonie e antibiotic. Deci este inimaginabil ceea ce se întâmplă în spitalele din România. Și acum, apel la procurori. Sunteți absolvenți de drept. Ați jurat credință țării și poporului vostru. Sunteți singura tacmă profesională care n-a mișcat un deget pentru apărarea poporului român. Așa cum s-a terminat fascismul, așa cum s-a terminat comunismul, așa cum s-a dus și Imperiul Otoman, și Imperiul Habsburgic, și Imperiul Roman, și Imperiul Pelasgo-Traco-Getodac, așa se va duce și această mizerie de dictatură arafatiană. Și vom ajunge noi, patrioții, la putere. Ăia care vom mai rămâne în viață. Și se va întoarce roata. Și veți fi toți complici la crimă. Toți veți fi complici la crimă. Vă rog, dacă ați făcut facultatea aia pe bune, vă rog, toți aveți cel puțin o rudă, o cunoștință care a murit, vezi, Doamne, de COVID. Toți, nu există procuror să nu aibă măcar o rudă, un cunoscut, un prieten, mor de așa zis COVID. Am învățat cu toții criminologie. Am învățat cu toții și am citit tratate întregi de drept penal, de criminologie, de criminalistică, de psihologie judiciară, teoria generală a dreptului. Știți toți că am vorbit cu o parte din voi că există elementele constitutive ale săvârșirii infracțiunii de omor. Mai mult decât atât, crime împotriva umanității, genocid, rele tratamente aplicate minorului. Luați atitudine. Sunteți cei care, alături de medici și asistente și infirmiere, puteți să stopați crimele. COVID-ul se poate trata dacă îi dai tratament. România nu dă tratament. Și voi știți asta, domnilor procurori. Poate noaptea este un sfetnic bun. Voi sunteți cei care trebuie să începeți cercetările penale. Știți cum să le faceți. Aveți posibilitatea să vă duceți să faceți anchete. Până acum, într-un an și jumătate, aveați obligația să vă autosesizați. Nu vreau să cred că nu există niciun procuror care să fie procuror pe drept. Nu cred că toți sunteți acolo pe pile. Nu cred că toți sunteți morți de frica sistemului și a serviciilor secrete. Nu cred că puteți dormi liniștiți când oamenii sunt omorâți și voi știți asta. Și faptul de a nu trata un bolnav
și ai da un tratament greșit care duce la moarte. Tot ucidere înseamnă, domnilor procurori. Lipsa de tratament, lipsa de implicare, lipsa de exercitare a atribuțiilor corect de către medici înseamnă complicitate, domnilor procurori. Nu vreau să ajungem în momentul în care să fiți puși la stâlpul infamiei. Nu mai e mult. Ați făcut destul rău în această țară. V-ați abținut prea mult. Și din cauza neimplicării voastre au murit oameni. Oameni care ar fi putut fi salvați. Pentru că dacă voi începeți anchetarea dosarelor in rem, apoi în personam, dacă vă autosesizați și încep dosarele penale să curgă gârlă, din ce în ce mai puțini medici vor asculta de protocoalele lui Raed Arafat. Vă mai dau un element cheie. Niciodată un tratament nu a fost publicat în monitorul oficial. Tratamentele, protocoalele se dau prin ordin de ministru. Sunt recomandări. Este pentru prima dată în istoria României și cred că în lume când un protocol este publicat în monitorul oficial. Știți foarte bine că acest lucru nu este voie să se întâmple. Nu ai cum. Nu este lege. Faci un protocol, îl publici în monitorul oficial, deci îl institui ca obligativitate, dar tu, în conținutul lui, introduci recomandare. Este o struță, o cămilă, dar care induce obligativitatea aplicării protocolului. De ce? De ce nu lăsați medicii să decidă conform studiilor lor, conform experienței lor, conform datelor pe care le văd, raportat la fiecare persoană, la comorbiditățile sale, la istoricul său medical? Asta înseamnă medicina. Tratamentul se adaptează raportat la fiecare persoană. Domnilor procurori, mai puteți dormi noaptea când știți că din cauza inacțiunii voastre mor oameni? Dar că mor copii din cauza voastră și a inacțiunilor voastre, nu vă deranjează? Nici măcar? Nici copiii nu vă sensibilizează? Oameni buni, declanșăm rezistența. Vaccinați și nevaccinați suntem împreună cu toții. Să știți că voi vaccinații veți fi obligați să vă injectați la 4 luni, la 5 luni, la 6 luni. Cât veți accepta să se introducă în voi seruri de care nici nu știți ce conțin? Cât veți accepta ca pe voi să se facă bani? Mai mult decât atât, toate dozele la acest moment sunt expirate. Ce vă vaccinați voi? Dozele au fost cumpărate în urmă cu vreo 8 luni. Perioada de valabilitate a fost de 6 luni. Sunt nenumărate cazuri ale persoanelor care s-au dus să se vaccineze și când s-au uitat, au cerut să vadă dacă acel vaccin mai este în perioada de garanție, de valabilitate,
și erau deja expirate de o lună, 2, 3. Vă rog frumos, închideți televizoarele. Nu vă mai uitați la mizeriile de acolo. Nu au dreptul să vă arate asemenea lucruri care se întâmplă întotdeauna în spitale. Spitalele nu sunt discoteci, spitalele nu sunt cinematografe, spitalele nu sunt ballroom-uri, spitalele sunt locuri în care vezi numai suferință, vezi oameni care mor, vezi oameni care se chinuie, că de-aia te duci la spital. Numai că te duci la spital când ești să te faci bine. Câți oameni ați văzut voi de la ATI că au scăpat? La Balș mi s-a spus că s-a întâmplat o singură dată. Un singur om din mii de oameni de la ATI. ATI înseamnă reanimare. ATI înseamnă că ți se dau tratamente, te refaci, după care te duci în salon, după care te întorci acasă cu un tratament adecvat. Pentru prima dată în istorie, de la ATI, nu mai te duci acasă. Te duci la morcă. Este antecamera morții. Vreți să-i dați afară pe medicii care nu vor să se vaccineze? Cu cine îi înlocuiește Arafat? Noi nu mai avem nici jumătate din necesarul medicilor și personalului medical în spitalele din România. De aceea vă rog pe toți, rezistați. Ce se întâmplă acum este vorba de hărțuire, de teroare, astfel încât să te constrângă să te vaccinezi. Pentru că vaccinul înseamnă bani, înseamnă libertate, dar nu înseamnă sănătate. Dacă însemna sănătate, nu te obligau să te vaccinezi. Îți prezentau motive medicale, îți prezentau date medicale și îți spuneau că este o metodă de prevenție și îți explicau de anfira în păr și lăsau emisiuni și congrese și întâlniri între medici cu păreri pro și contra și niciodată nu ar fi închis gura acelor medici care au luat atitudine cu totul alta decât cea a guvernului. De când guvernul impune tratamente, de când Raed Arafat, un anestezist care nu mai practică medicina din 2009, trebuie luat ca și etalon, ca și un Dumnezeu. De când cineva deține adevărul absolut? De ce nu vreți să ascultăm și pe ceilalți medici? Dacă au dreptate, dacă măcar 10% din ce spun ei și au dreptate, nu credeți că ar trebui să ne gândim mai bine la sănătatea noastră? Nu credeți că ar trebui să decidem în cunoștință de cauză? De ce vaccinații poartă în continuare mască? De ce este nevoie de segregare în societatea românească? Și nu numai a noastră. De ce e nevoie să faci țarcuri pentru nevaccinați? Ce veți face, dragi vaccinați, cum vă veți simți când ne veți vedea pe noi nevaccinații că stăm la intrarea magazinelor cu mâinile întinse, plângând și rugându-vă să cumpărați o bucată de pâine și pentru copiii noștri? Știți că în Italia nu mai ai voie să lucrezi nici online dacă n-ai pașaportul verde? Păi nu era vorba de sănătate? Online se ia virusul? Puneți-vă întrebări. Interesați-vă. Totul este frică. Odată ce ți s-a instaurat frica, ești terminat. Frica acționează împotriva sistemului tău imunitar. Frica îți paralizează corpul. Frica îți paralizează mintea. Faceți un experiment. 2 zile
Nu vă uitați la televizor deloc. Puneți-vă muzică. Întâlniți-vă cu prietenii sau, dacă vă e frică, vorbiți la telefon cu ei. Prin telefon nu se transmite COVID-ul. Ieșiți din toată această schemă paranoică a lor. Vreți să știți de ce se întâmplă acest lucru? Se instituie o nouă formă de organizare. Ca să poți să institui o nouă formă de organizare, trebuie să aduci societatea în haos. Haosul produce revoluții. Revoluția produce schimbare. Scapi de un regim și aduci în locul lui oameni care ar trebui să salveze țara. Acum, atenție la ce vă spun. Întotdeauna sunt folosiți oameni care luptă. Luptă pentru că așa cred ei, din pură convingere. Pentru că ei cred în lupta lor. Pentru că ei cred că lupta lor ajută poporul și țara. Se numesc vârf de lance. Sunt folosiți inclusiv să bage partide în Parlament. Sunt folosiți să ridice poporul. Dar ei nu știu. Sunt doar folosiți. Ei între ei nu sunt lăsați să se unească. Sunt puși într-un joc până când ei realizează. În momentul când schimbarea se face, acești oameni sunt fie omorâți, fie aruncați în temnițe, fie sunt dați dispăruți, iar regimul nou înființat se cațără pe lupta lor, pe munca lor și preiau conducerea, spunându-vă că va fi bine. Pe umerii mei și ale celorlalte vârfuri de lance din această luptă contra pandemiei de 1 an jumate, contra restricțiilor, se urcă din ce în ce, și am stat și am observat, de aceea nici n-am mai apărut pe Facebook. Să observ. Se urcă tot felul de persoane care n-au mai trăit prin România de foarte mulți ani, sunt aduși acum, fac planul de țară, fac tot planuri de revenire a României, fără să fi trăit vreodată cu România alături. Mai mult, sunt unii din sistem care habar n-au avut ce înseamnă românii și durerile lor. N-au mișcat un deget în această pandemie pentru drepturile și libertățile poporului român și al acestei țări. Și fac acum pe patrioții. Se pregătesc niște revolte. Vă spun vouă, serviciilor care sunteți acum pe live, n-am să vă permit niciodată să vă urcați pe lupta mea, pe lupta noastră, ca să schimbați un regim cu altul. Pentru cei care nu înțelegeți, sau care ați înțeles foarte bine, aduceți-vă aminte cazul Cuba. Che Guevara a luptat pentru poporul său. Che Guevara a schimbat un sistem. Și locul lui a fost al lui Fidel Castro. Iar Che Guevara a dispărut. Dragi servicii, dacă credeți că nu m-am prins, vă anunț că eu nu voi avea soarta lui Che Guevara. Eu nu vă fac jocul. M-am prins ușor de mizeriile voastre. Rog poporul român să nu se încreadă în niciun personaj din ăsta cu aere de prim-ministru și de președinte,
care n-a luptat odată pentru drepturile și libertățile voastre, care n-a fost odată cu voi prin spitale, care n-a fost odată alături de voi zi-noapte. Dacă vreți să nu înlocuim un regim cu altul, aveți ochii deschiși și urechile ciulite. Pentru că se pregătește în acest moment o schimbare în care poporul tot român, tot sclav, va rămâne. O schimbare adevărată va fi când noi ăștia care am tot luptat vom fi acolo, la conducere. Tot ceea ce fac nenorociții ăștia, în care niciun luptător, niciun patriot nu ajunge în funcții care să poată să schimbe ceva, n-are nicio legătură cu patria și poporul. Atenție ce vă spun. Cât pentru voi, românii mei. Așa cum i-a scris fetița aceasta din clasa 12-a. Aveți nevoie de mine și eu am mare nevoie de voi. Avem nevoie să fim împreună. Nu ne lăsăm. Nu ne mai lasă în restaurante? Nu intrăm. Să intre ei în faliment. Nu ne mai lasă în mall-uri? Nu intrăm. Să intre ei în faliment. Pentru că noi suntem peste 70%. Iar 70% poate conduce România. 70% răstoarnă un guvern. 70% dă jos un președinte. 70% dă afară un parlament întreg. 70% pedepsește serviciile. 70% iau conducerea României. Pentru că 70% înseamnă un popor. Și nu le vom face jocul. Vom fi împreună. Și dacă ne închid Facebook-ul, ne auzim personal. Ne auzim prin telefon, ne închid telefoanele, ne deplasăm. Ne transmitem unul printre altul. Aveți grijă la iscoade. Aveți grijă la toți cei care intervin. Aveți grijă la manipulări. Aveți grijă la cei care vă spun despre mine minciunile alea. Aveți încredere în inima voastră și în mintea voastră și în slujă de copiii voștri. Aveți grijă și fiți împreună, ajutați-vă unul pe altul. Avem țărani care au muncit o vară întreagă și n-au cui să vândă produsele. Apropo, jandarmeria și poliția, pentru ce v-ați dus astăzi în piața Obor ca să hăituiți lumea să poarte mască și să păstreze distanța? De ce nu intrați în Carrefour, în Kaufland, în Lidl, în Penny, în toate mall-urile? De ce nu intrați acolo? Vă aduceți aminte, oameni buni, când iarna trecută au închis piețele? Și iar mega imajurile, Carrefour-urile, Kaufland-urile, Lidl-urile erau deschise? În piețe producătorii români trebuie distruși, dar în schimb multinaționalele și hipermarketurile trebuie să supraviețuiască pentru că sunt ale ocultei mondiale, care e deținută inclusiv de Big Pharma. Nu mai intrați în Carrefour, în Mega Image, în Kaufland, în Lidl, dați-mă în judecată voi aceste monstruozități de multinaționale care vă bateți joc de poporul român. Când voi o să primiți orice tip de român, vaccinat, nevaccinat, cu bodniță, fără bodniță, și veți înceta cu porcăria aia de măsurare a temperaturii, când nu veți mai face discriminările pe care le faceți
atunci o să le spun românilor să meargă acolo. Până atunci, boicot! Boicot hipermarketuri, boicot supermarketuri. Avem destule magazine ale românilor noștri. Mergeți în magazinele noastre de lângă bloc, mergeți în piețe, duceți-vă la târguri. În jurul fiecărui oraș sunt locuri în care sunt țărani care muncesc pământul. Duceți-vă la ei direct și cumpărați de acolo, de la ei, de la sursă. Sunt oameni de-a lungul, nu știu, adunați-vă, nu aveți toți mașină, unul are mașină, puneți bănuți de bănuți, plătiți omului benzina, motorina și omul ăla se duce și se duce la un țăran undeva la țară și cumpără pentru toată lumea. Sunt producători români care vând online, duceți-vă, comandați de la ei online, cumpărați de la poarta țăranului, duceți-vă la ciobani. Acum puteți să interacționați cu ei că au coborât. Duceți-vă și luați de la ei unt, brânză, carne. Sunt țărani care își taie acum viței, care taie porci, care taie păsări. Cumpărați de la ei. Încetați să vă mai duceți prin hipermarketuri și supermarketurile care sunt apărate de Guvernul României. Apărați producătorul român. Duceți-vă în piețe. Da, e greu, te deplasezi în piață, e frig. Da, dar sunt ai noștri. Sunt poporul român care încearcă să supraviețuiască. Și de acolo mâncați și hrană vie adevărată. V-ați întrebat de ce au băgat gripă porcină, gripa aviară, Ebola, boala vacii nebune și așa mai departe? Și acum dau legile astea în care nu mai ai voie să mai crești nici păsări, nici porci, nici vite în curtea țăranului, ca să te facă să depinzi exclusiv de hipermarketuri și supermarketuri, ca să nu mai ai nicio șansă, ca să poți să-ți asiguri viața numai prin pașaportul verde, pentru că de aici se va ajunge și mai departe. Se va ajunge la microcipare. Uitați-vă cum în țările nordice mulți și-au introdus un chip în mână și cu el intră peste tot. Cu el plătesc. Mai avem un dușman comun. Băncile. Scoteți-vă banii din bănci. Vreți să declanșăm eliberarea României și a poporului român? Vreți să declanșăm mișcarea de rezistență? Faceți aceste lucruri. Nu ne mai primesc copiii la școală, nu ni mai ducem. Nu mai avem drepturi, nu mai plătim taxe și impozite. Nu mai avem unde munci? Ce o să faci Arafat? Că omul când nu are unde munci n-are bani. Iese pe stradă și-l omoară pe altul ca să trăiască el. La asta duceți voi? La infracțiuni? Noi o să ne adunăm în comunități rurale. Ne mutăm cu toții și ajungem acolo să avem grijă unii de alții. Până la urmă, nu va fi o nenorocire. Până la urmă vom renunța la toate mizeriile de alimente care ne-au distrus copiii. Uitați-vă copii băieți la 12-13 ani cu sâni. Uitați-vă fetițe care devin domnișoare la 9 ani, la 10 ani. Uitați-vă cum copiii noștri sunt bolnavi de obezitate. Uitați-vă cum poporul român are cel mai mare număr de cancere, cel mai mare număr de afecțiuni cardiologice, cel mai mare număr de oameni cu probleme neurologice. Oameni buni, declanșați rezistența. Declanșați rezistența și nu vă lăsați. Și nu ne lăsăm. Eu voi fi întotdeauna cu voi, alături de voi. Și dacă îmi vor interzice intrarea în Parlament, voi vorbi de afară. Și dacă îmi vor interzice intrarea din curtea Parlamentului, voi fi în stradă. Și dacă nu mă vor lăsa în stradă, voi fi cu voi în fiecare sat, în fiecare oraș, în fiecare loc în care există suflet de român. Și nu vă voi lăsa. Și va trebui să ne unim. Iar voi trebuie să fiți alături de mine și de noi. Și eu alături de voi. Pentru că numai împreună vom reuși. Uniți-vă pentru că este momentul unirii naționale. Ori ei, ori noi.
Iar voi ăștia care nu știți decât să jicniți, voi sunteți trădătorii României. Voi sunteți cei care ați permis unui Câțu să ajungă la putere. Voi sunteți voi cu invectivele voastre, cu acuzațiile împotriva noastră celor care luptăm. Voi sunteți cei care i-ați adus pe acești nemernici la putere și îi mențineți. Voi sunteți cei care ați vândut țara serviciilor străine. Voi sunteți cei care ați permis tăierea pădurilor. Voi sunteți cei care ați permis privatizarea industriei. Voi sunteți cei care ne-ați omorât copiii, părinții, rudele și cei care ați îndepărtat poporul român și l-ați dus în străinătate. Voi cei care ne acuzați, ne jigniți și ne insultați. Voi sunteți trădătorii principali ai României. Iar voi ceilalți de acum încolo, cu telefoanele filmați absolut tot. Interveniți, faceți plângeri penale peste tot, acționați și am o rugăminte la Botoșani. Tot grupul Șoșoacă, duceți-vă mâine la școala unde predă doamna profesor care a luat atitudine împotriva Bodniței și a vaccinării și cea care i-a ajutat pe elevi să înțeleagă adevărul. Nu o lăsați! Acționați exact ca în cazul Flaviei Groșan. Eu nu o las pe această femeie. Și foarte curând voi veni la Botoșani în apărarea doamnei profesor Doina Amarandei. În ceea ce privește acest caz, domnule așa zis ministru Câmpeanu, domnilor procurori, nu vă autosesizați pe art 258 în cazul domnului profesor Câmpeanu? Nu știți ce e aia? Interesant. Uzurparea de calități oficiale. La acest moment Iohannis nu a numit un prim-ministru, ceea ce înseamnă că dumneavoastră, domnule Câmpeanu, nu sunteți ministru interimar. Domnul Iohannis nu a numit un prim-ministru interimar. Nu a numit, iar prim-ministru, dumneavoastră nu ați fost numit interimar. Avem doar o propunere de ministru, iar câți în momentul ăsta și tot guvernul nu sunt nici măcar interimari. În acest moment România nu este guvernată, deci dumneavoastră, domnule Câmpeanu, în numele a ce dați ordine? Cor de control? Dar cor de control când fata aia a murit cu masca la gură din cauza ordinelor tale, de ce nu ai trimis? De acord de control când profesorii au fost injectați și unii au avut efecte adverse și au murit alții, de ce nu ai trimis? De acord de control împotriva profesorilor care își bat joc de copii și de părinți, de ce nu ai trimis? De acord de control pentru toată hărțuirea și teroarea pe care voi o provocați în școli, da? De ce nu ai trimis? Cine sunteți voi, bă, să ne terorizați copiii? Cine sunteți voi să puneți căluș în gura tuturor celor care iau atitudine? Toți profesorii trebuie să fie alături de această doamnă profesor. Toți aveți obligația să apărați copiii. Da, spun ca și ea, spun ca și mulți alții. Vaccinarea copiilor este ucidere. Punct. Este crimă împotriva copiilor. Nu vă vaccinați copiii. Și a spus-o un eminent medic, doctorul Damian Baciu, pediatru expert în vaccinologie. A spus-o Luc Montagnier, laureat al premiului Nobel. Ce premiu ai luat, mă, tu, Arafat? Ce premiu ai luat, domnule Câmpeanu, în viața dumitale searbădă, fără pic de lauri internaționali? Ce premii ați luat voi care să vă permită să faceți ceea ce faceți, teroarea respectivă? Nici premiile alea nu v-ar fi permis vreodată să aveți asemenea atitudine. Dacă mai există o urmă de bun simț și de dragoste în Botoșanul ăla, mâine duceți-vă toți la liceul la care învață doamna, la predă doamna profesor. Da? Iar voi, televiziunile, care vă bateți joc
și luați în derâdere opiniile altele decât pentru care sunteți voi plătiți de guvern să le afișați. Voi trebuie să fiți închiși cu toți. CNA-ul, o șleachtă de securiști plătiți de guvern. N-aveți nicio treabă cu ceea ce ar trebui să faceți. Directorii școlilor care se năpustesc împotriva unor astfel de profesori, demiși și închiși și amendați la greu. De când voi sunteți puși acolo să anulați dreptul la liberă exprimare și la opinie? Profesoara asta a făcut ceea ce orice profesor ar fi trebuit să facă. Să apere copiii, să le deschidă ochii. Părinți, apărați-vă copiii. Nu permiteți nimănui să injecteze în ei seluri experimentale. Nu permiteți nimănui să ajungă bătaia de joc a unui sistem mafiot. Guvernul din România, președintele României, Parlamentul României, toate, cu mici excepții de acolo, sunt reprezentanții unui sistem mafiot. Grup infracțional organizat. Sunt cei care au ucis România pas cu pas. Virgil Rus, singurul om cu un nivel scăzut de inteligență, ești dumneata. Este inacceptabil să vezi oameni de la care ai pretenții cum îi jignesc pe alții pentru că au altă opinie. Dar noi avem obligația să ne apărăm copiii. Da, Ștefan Iulian, așa este. În 10 minute, de la 30.000 de oameni, am ajuns la 10.000. De ce? Pentru că serviciile lucrează, ca să-l cităm pe Nicolae Ceaușescu, pentru că ajungem din nou în comunism. Încă o dată, rămânem împreună. Din acest moment declanșăm rezistența națională. Uniți învingem. Fiecare om care ia atitudine și devine victima acestui sistem, avem obligația să facem cerc în jurul lui. Din acest moment ne vom apăra unii pe alții. Din acest moment noi vom fi cei care vom forma guvernul României. Din acest moment poporul român se va conduce singur. Ascultați-mă ce vă spun și înțelegeți printre cuvinte ce v-am spus. Din acest moment declanșăm rezistența națională a poporului român și a României. Dumnezeu să ne ajute. Sunt, am fost și voi fi cu voi până la capăt, la capătul lor. Pentru că deja șandramaua cade. Pentru că roata s-a întors. Am declanșat rezistența națională. Fiți încrezători, fiți curajoși, luptăm împreună până la capăt, pentru că deja am început să învingem. Victorie cu victorie, până când triumfăm. Nu mai e mult. Arafat. Bum!